Bă, omule bun, dar mă sperii, mă, când te văd în din astea, bă, goie. Nu-ți place? Nu. Trebuie să vă arătați Dumnezeu, frate, n-ai ce face. Ia că vine Asta e ploaia. sărbătoare, de loc vine ploaia ori în anul. Gata. Puteți să, poate îmi ia supărăria, n-are cum că e lipită. Dar ce scrie pe ea? Cu poc și porul e lipită. Ce e aici? Nu știu ce scrie, dar e ceva. Da, e ceva. Băi, fraieră. Nu? S-o chiar aici și tot face tot. Dă-mi foc. Îți duc un sutier? Dă foc. Da, du-mi și un sucin. Nu mai dă n-a întrebări. Dă numai idei. Mie nu întrebă multe, știi că nu întrebă multe. Oarecum... Oameni buni, oarecum că numai la mine se adună tăți nebunii din sat. Deci numai la mine trag tăți nebunii din Sântana, așa ceva mai rar. Nu. Are tata Ia, om de ordine. nu? Știi ce lucru și ne Hai de capul meu. Unde ai fost? Da? Unde ai fost? Am fost pe la Sanțu, pe la... E ceva lume la șanțul. Da, a fost ceva, s-a uitat la mine, că la mine nu, da, asta e. Ce așa ai fost? Băi, n-a fost, a fost numai așa, am fost, fără ochelari, fără cățură, numai ochi am fost. Asta s-a uitat. Apoi de mă duceam și așa. Ai. Ți-o dat cineva vreo bere, ceva? Da, nu trebuie să-mi dea, a trecut și am plecat, nu trebuie să-mi dea. Și dacă nu dea, nu stăteam, plecam. Plecai, nu? Cum? Mă aștepta altul cu o bere. Cum? Lasă eu fac unul de 2 jumate, e bun? Nu se poate așa ceva, nu e... Cred că mâine ai ghinion, plouă. Cred că mâine ai ghinion, plouă. Da, dacă ploaie, ploaie, asta e. Vedem. Anunțat 80% ploaie. Nu, vedem ce-o fi, Fabi, nu. Dacă plouă, plouă. Ceva Bă, dar au crescut roșiile sherry aici, bă. de așa. Da, mă, uite. 2 roșii sherry. În ghiveci, ia mă, da. Aha. Dar ce fain ești, mă? Da, mă. E nebun? Deci tu vii la mine la cafea ca și la restaurant. Nu? Da. Am fost la Albine și eu, acum am terminat. Era din mâncare afară, tot ce trebuie. Da. Asta ce să faci? Mă răcesc chiar ca dracu. Am vrut să... vă reții că m-au cu răceara și mor să mă aducă la mine și nu mă dau cu capul de pereți, mă. Atâta răceară n-am văzut în viața mea, mă. Da, mă, dar eu... Tu ești călit, mă. Da, dracu de care are, mă. N-am sânge în voi sau ce trebuie. Ești... Trage scaunul ăla așa. Ce-am vrut să zic? Tu ești călit, mă, goie, mă. Apă, dacă tot i-am îndrumit fără foc. Pută-te dracu de lângă Și cu geamurile deschise. Să ai și Și curent. cu geamurile în spate. Mă, dacă de alesire, frate. Hai de capul meu. Da, e ceva dună grozavă, cred că. Nu, asta e, ce-ți faci? Ce s-a auzit? Nu știu ce s-a auzit, dar s-a auzit ceva. S-a auzit ceva, nu? Nu știu ce s-a auzit. Au, parcă, nu? Poate câinile, mă, cățelul. Da, mă. Zici că om a fost, au, parcă. Da, mă, dar știi când face ei așa mai urât, gândiți că e om, mă. Ce, omule? Să lacă pe acolo pe undeva. Da, nu mă așteptam să te văd azi în ipostaze din astea. Ia dracu am asta, nu mă, ia dracu am Așa dracu te băgat în mine. Deci Păi intra și ne-am scos afară, uite, că tu nu știi, las că știu eu cum că vă scot. te-a activat cu țuica de dimineață, ai văzut? Nu, ai văzut? Dar cât ți-a dat, un par, 2? Unde nu? Uh-huh. O stampă. Plus ce mi-ai dat tu. La mine nu bei numai din astea, energizante cu 10% alcool. Nu? Da. Ce să faci? Ce drag să faci? Goie mondialul. Hai să-mi duc și mie o gură de ceva. De ce? Nu, avioane. Nu știu, ce vrei tu? Îți iei ăla, ia-ți unul de acolo. Unul de ăla, așa. Mai este vodka în aia. Ia, în absolutul ăla, ia vezi. Ce alegi? Nu au 2. Îți alegi ori absolutul? Nu, asta nu mi s-a cu... Nu? Nu? Asta mă ține jumătate de oră. Aia o beau din tot gură. Știi cât are alcool ăla? 10,5. Și scrie pe ăla acolo. Deci ai băgat 2. Deci dacă bei un bax din ăla de 6, ceau, ești țeavă. Asta nu mă durează mult. Da, că am început să plană, bun? A început, ți-am zis că vine.
să vină. Să bă apă la pământ, să crească curuzul, grâu, după aia după ce mai mânci. Ai pământ. Eu să am pământ, eu, doamne. Mă duc să-i fur, să-l vând, dar dracu, nu-i problemă. Imediat facem o manevră. Îți cumpăr vara asta o coce și un cal. A? Îți cumpăr o coce și un cal. N-are rost. Hă? N-are rost. Tu-l dai pe Mariciuca. Că cum? Cât durează? Să mă cam nu ușu. Hai de capul meu. Dai apa pe Mariciuca. Și cum? Hă? Cât durează? Nu durează mult. Cocea, hamul, Cu tăiatul. tot, angro. Cu tot cu mine. Cu tot. Cu tot cu mine. Rinic din astea, ce mai e de vânzare? Bă, Rinic, și așa, nu știu dacă chiar asta pune, dacă crezi că-s bune, le dau și pe alea. Nu-i problemă. Asta nu Bă, mai mult chestie, restul- și mie să mă duce restul- unde trebuie. Râstul râs, frate, dar... Oricum mie să mă duce, eu știu asta, mi-s conștient așa ceva. Mei la cușcă. Asta e, trebuie să-mi iei eu la cuscă. Să stai eu la că să te reglementezi. N-ai ce faci. Păcat, bă, frate. Eu am încercat să te ajut, tu știi. Bă, știu că ai încercat, da? N-ai cu cine, dacă n-ai cu cine, n-ai cu cine. Când ai fost bine, ai plecat de lângă mine. Când ai plecat, ai început să faci și house-uri. Este? Da. Nu, sincer. Da, da, e foarte corect. Fără cate. Tu, bă, ce mai zis tu, nu mă rog mult în lume, nici tata nu mă zis ce mai zis tu. Nu, înțelegi? Eu când am avut grijă și mi-am pus mâna pe tine, am vrut să te... Ăsta, când ai plecat de la mine, când ai făcut house-uri? Da, da, da. Dacă stăteai lângă mine, tu nu mereai la Păi, pușcărie. asta cu bine. Nu mereai la pușcărie. Asta e, mă duc și mă duc, asta e, să mă duc. Azi că nu se dă mult, un an poate. Un an, doi, cât stau, nu contează, mai contează. Nu mă interesează deloc. Atunci o să vezi cine te caută. Tu ce zici? Tu... Atunci o să văd când o să ies eu, atunci o să văd când îi caut eu pe tăți. Dar ce zici? Eu o să vin la tine? Păi dacă vii, dacă nu, să fii sănătos și tu și cu tăi. Mereț, gata? Da. La bun. Ceau. Nu să ai grijă de ei. Eu știu că tot timpul ai ținut la mine și ai ținut foarte mult la mine. Și m-ai ajutat foarte mult că nu m-a ajutat nici tata, nici nimeni nu m-a ajutat pe lumea asta, pe aici. Și cu bani și cu tătul. Na, eu am nici, na. E felul meu. Da. Anturajul tău, frate, nu e asta. Nu-i ce trebuie. Andurajul prost. Da, corect. Așa e. Asta e, dacă mă duce, vreau să văd care mă caută. Și vreau să văd care mă caută cel mai personal, care ne-am ajutat cel mai mult. Văd dacă poate să mă caute. Dacă nu, să fie sănătos ăla. Da, corect. Așa e, fratele meu. Nu? Da, corect. Asta e. Nu mai pot să dau înapoi. N-ai ce să mai faci. Mai pot? Nu mai e ce. Și oricum nu dau înapoi, nici la dracu să fiu. Nu, a? Dacă nu mă dau cu capul de pedețe. Dacă nu, acolo e barosul. Îi dau un baros în cap când capul, ori barosul, ori capul, una din două. Dar pălăria asta e... Mechere rău, ha? Asta e topul de pe lume. Sănătos, frații mei! Ai, fute-te pula. Number one. Dar ce ai mai Dacă băut? vreau să vă văd pe tăți. Dar ce ai mai băut când ai plecat? Unde e mai la șanțul? Niumi, Ce? numai Niumi. Newmark. Niumi. Niumi. Sau Gogu. Bă, dar începe planul, mă. Dai, dă. Asta-i de el. E bun ăla, ți-l place. Ha? Ți-l place ăla. Da. Ai cazuri și sărbătoare. Da. Sfântul Constantin și Elena. Constantin și Elena. E gata. Da, mama. Lasă, asta e. Le cătrece o leacă. Le clătărește. Da, exact. Poate nu vă cătărice bine. Nu vă cătărească odată. Mai facă spume. Bă, nu? Da, cum? Ce să fac, frate? Asta e goe, frate. Da. Aha. Dracu, băgat în tine. Zici că ești din ăla scoțian. Na, de care nu o fi, dar o fi ceva. Dar tu de unde știi că mi-ai la cușcă? Ți-o zis băieții? Nu trebuie să-mi zic, că eu știu că nu-s conștient de ziua de chestia asta. Odată ținut ce-ai prezentat. A doua oară ținut ce-ai prezentat. A treia oară ținut ce-ai prezentat. Aia ce înseamnă? Da, corect. A treia oară, a patra oară nu mai vine treabă de sănătate. Vine direct și ia cu sub. Vrei să te duc mâine în Arad? Dacă plouă. La femeie la semnat, să vezi ce și cum. Nu vreau, nu. Chiar nu vreau. Sincer.
Nu vreau. Asta să vină să mă lege. E păcat vara asta să te lege. Mai bine la iarnă. Că vine frigul, o să te lege amu și îți dă drumul la iarnă și o fi aiurea. Nu, dacă tu chiar vrei, chiar pentru tine fac și asta. Dacă chiar tu vrei, cu tine mă duc mâine și până acolo să Deci fii atent, mâine plouă. chiar cu tine vreau. Dacă tu tot ai vrut și tot ai și stat atâta, cu tine chiar mă duc. Cu altcineva nu mă duc. Putea să vină și tata din Germania să vină. Asta nu mă băga tărea în famă câtă viața lui. În noi de om. Bă, ascultă-mă, stai să spun. Eu și când au vrut să te bagi, nu l-ai ascultat. Și tot așa au fost și lasă. Hai, dar ce-i după el? Păi, cam Sau dacă... după mine? Dacă tot vroia, făcea ceva, dar nu a vrut. Vine acasă, aflam după o săptămână că o venit acasă, nu? El se ducea la Vagomande și la păcănire, la Metropolis. Păi e treaba lui unde mere. Metropolis să stea. E treaba lui unde mere, goie. Nu? Da, nu. Apoi, după aia să mire că fac eu minuni? Să mire, fratele meu. Sau să mai fac dacă vrea. Dacă mai mă fute mult de cap, o să fac mai mare minuni. Nu așa, așa scăcatul. Dacă chiar vrea să fac. Da. Eu nu mă duc, iau un sac de azot, 5 litri de motorină, îl pun în față la post și îi dai foc și atunci să vezi minuni. Explodează azotul ăla. Eu știu ce o fi de acolo. Mai dau la distanță. Cum fac o vârtă asta frumos, îi dau la distanță. Că nu mi-a ieșit pe mine, știi? În flamă. Nu? În flamă. Eu știu când ajunge acolo la sus, asigură. Când o tunat, nici Putin n-a dat bombe. Când face bum. Nici Putin n-a bombe de avioane. Lasă că vorbim mâine. Îți spun eu când vii la cafă. Ai vorbit mâine dimineață, Că azi... Am luat trecut sala, o cafea, sala, o răzare, la 1 milion. Da. Că azi nu prea avem cu cine vorbi. N-ai avut de dimineață, n-ai avut. Începe ploaia. Du-te, ne auzim, frate. meu. Ciao. Mersi de bere. Să fii sănătos. Și tu la fel. Ciao. Goie, dracu băgat în tine. Se că ai dat. Ha? Ce e asta, fratele meu? Ciao. Rămâna, să fii sănătos. Că moare fratele Fabian cu el. E belea, oameni buni. N-ai ce să-i mai faci. Bă, asta e. Ați văzut ce-o zis și el. Când a fost lângă mine, n-ai ce. A fost bine, înțelegi? O mers la semnat, o mers peste tot. Când se scape, s-a înhămat unde n-a trebuit și iar a făcut fapte. Săracul n-ai ce să-i faci, mere la cușcă. Asta e, ce pot să-i fac? Bun, ne auzim. Miau.